Împreună cu colegii tăi poți lucra la elaborarea aceluiași document. Ai deschis un document Google pe care l-ai numit Jurnal cunoscut. Ai stabilit formatul paginii și ai scris titlul documentului. Accesează Distribuiți pentru a partaja documentul. Scrie adresele de e-mail ale colegilor cu care vei colabora. Selectează editare pentru documentul respectiv. Scrie mesajul colaborare și trimite invitația de colaborare colegilor tăi. Colegii tăi deschid mesajul primit prin e-mail și accesează documentul Google distribuit. În acest moment sunt conectați online. Fiecare își cunoaște bine sarcina de lucru. Colegul responsabil cu inserarea și editarea formelor începe să lucreze. Încep să lucreze simultan colegii responsabili cu formatarea imaginilor și a textelor. Acum lucrează colegul responsabil cu tehnoredactarea întregului document. Când documentul este gata, poate fi descărcat. În concluzie, lucrul colaborativ cu documente oferă rezultate excelente.